te-ai hotărât să-ți iei casă, nu? Și asta te face fericit. Doar că încep să apară fricile, nu-i așa? Și unde apar ele? Aici. Stăm de vorbă cu Diana, psiholog cu acte în regulă, da? Avem toată încrederea. Despre elefantul din cameră. Care elefant de data asta este, este și amuzant, dar totuși e elefantul din cameră și frica ne poate împiedica să luăm decizia asta importantă de a ne lua o casă. Uh-huh. Întrebarea e, și frica mea e, așa. Dacă viața mea se va schimba, viața de cuplu, uh-huh, se va schimba odată cu cumpărarea unei case. Vom fi mai stresați din cauza ratelor, din cauza responsabilității care apare în plus. Cum va fi? Viața de cuplu, viață, schimbarea e peste tot. Deci nu facem diferența între lucrurile astea. Va fi oricum. Va fi oricum, va fi, da. Chiar dacă ne luăm, chiar dacă nu casă, nu? Exact, că dacă nu ți iei o casă, nu știu, te hotărăști să ți iei o mașină sau te hotărăști că vrei să slăbești sau orice. În orice punct al vieții noastre întâlnim schimbare. Și e normal să simțim frică, să simțim temerea asta legată de cum o să fie față de experiență pe care n-am mai avut-o până acum. Nu știm cum să acționăm. Experiențele noastre trecute nu au întâlnit lucrul ăsta și atunci scenariul ăsta nu este creat încă. Uh-huh. Însă ce e important să știm despre momentele astea în care ne întrebăm, ok, dar o să ne schimbe viața, dar ok, avem și o rată de plătit, parcă te mai desumfli un pic când, uh-huh, când te întâlnești în minte cu întrebările astea. Da, da, totuși după aia te bucuri că veți avea un cămin pe care îl veți putea amenaja împreună, uh-huh, veți avea o siguranță, nu, totuși, și planuri care să fac împreună. Dar, da, te rog. Însă, știi, ai spus planuri și de asta cumva e important ca un cuplu să știe să-și planifice lucrurile. Și aici putem să vedem și cât de bine facem față stresului și fricilor de zi cu zi. Putem să vedem cum reușim să ne împărțim sarcinile, cum reușim să respectăm deadline-urile, cine plătește facturile. Partea asta în care încă până nu ne-am cumpărat o casă e esențială. E o perioadă de test, aș zice eu, mm-hmm, care merită să primească mai multă atenție și din sensul ăsta. Că de aici putem să ne extragem și să ne liniștim frica, să mai dăm la o parte un pic elefantul din cameră și să ne spunem, ok, da, mă tem că o să am rate, mă tem că nu știu cum mi se va schimba viața, însă uitându-mă la experiențele din spate pot să-mi spun, da, dar uite, știu să respect un termen limită. Am fost în stare să fac asta, am mai luat și alte decizii și uite cum am făcut împreună. Okay. Nu trebuie să fie musai lucrul ăla. Bun, mai liniștit. Dar, mie îmi place să fac lucruri și îmi place să am hobby-uri și îmi place, mm-hmm, să dedic timp din timpul meu cumva aventurii, să călătoresc, să merg. Voi renunța? Va trebui să renunț la lucrurile astea? Ce spui asta? Nu știu, mă gândesc dacă trebuie să planific ratele, trebuie să mă gândesc, uh-huh, dacă, nu știu, poate voi schimba modul de vacanță, poate voi găsi locuri care să nu coste atât, dar să fie la fel de frumoase, undeva mai aproape de casă, poate, sau poate ajunge să fiu doar cu persoana iubită și atunci, uh-huh, să fie deja asta o aventură, nu știu, cum e? Păi, știi, aici vorbim despre cum ne setăm obiectivele și știu că sunt destul de pompos, ok, cum ne setăm niște obiective realiste, dar e important să vedem ce va fi important pentru mine în următoarea perioadă de timp. La ce mă voi înhăma? Ok, ce e important? Vreau să-mi fac un copil, vreau să construiesc o casă, sunt importante vacanțele. E bine să prioritizăm. E bine să prioritizăm. Ăsta e un cuvânt care nici eu ca actor și mie mi-e prioritizat și predictibilitate. Că tot nu mă pune de... să zic predictibilitate. Da. Bun, avem spațiu. Da. Avem o casă noastră, mm-hmm, o casă mai mare. E, intervine teama aia în care ne vor vizita părinții, pleacă de acolo că te văd cu coada ochiului, Ilona, pleacă de acolo. Ne vor vizita părinții, socrii, vor vrea să rămână peste noapte, că acum avem două camere, avem și cameră de oaspeți, avem și televizor mai mare și putem sta cu toții ca o familie, ce facem? Că data trecută spuneam așa, nu mai ne culcăm, avem o singură de pare rău, va mai ține, ne făcea mare plăcere să fim împreună și acum... Uite, ce facem? Fac. Ce facem? Întrebarea asta să mă strâng și să zic, o, Doamne! Am o soluție. Ia zi. Am soluția asta. Că trebuie să-ți asumi. Da. Să-ți asumi faptul că le vei spune, mulțumim frumos de vizită, dar noi vrem să rămânem în intimitatea noastră, avem nevoie de intimitate, fără să jignești pe nimeni, nu? Exact. Și asta se numește limite sănătoase. Avem nevoie să știm și să transmitem sincer și direct persoanelor din familia noastră că, ok, până aici putem să mergem. Avem, uh-huh, spațiul nostru, am muncit pentru asta și e normal să vrem să avem și noi felul în care ne construim noua familie. Pentru că
E o chestie foarte faină. În momentul în care un cuplu pleacă de acasă și se căsătorește, își creează propriul cuib, e plecarea asta care ne detașează de familia de origine și ne ajută să ne creăm propria familie cu propriile obiceiuri, cu propria locuință, propriul fel de a trăi viața și asta implică și limitele astea. Eu trag așa, adică nu trag o concluzie, dar zic că totuși că în momentul în care cumpărăm o casă, da, începem de fapt să exersăm foarte multe lucruri. Adică pentru că am făcut lucruri, începem să vedem cum e să fim pe picioarele noastre, cum e să avem responsabilitate, cum e să învățăm să spunem oamenilor și direct niște lucruri, cum să ne protejăm celula, să ne protejăm casa și atunci, în toate condiții, având toate condițiile astea, apare și un copil. Și? Și aici avem avem din nou casa, un moment avem copilul, avem ratele, avem elefantul din cameră cât mai mare, mare de tot ce facem. Avem. Dar trebuie să vedem aici din nou cum facem acest management. Dacă nu mai corespunde casa. Dacă? Nu mai corespunde casa. Am luat un apartament, nu ne așteptam să facem un copil, dar simțindu-ne bine în casă, avem un copil, ce facem? Schimbăm casa. Ok. Și din nou asta nu este un capăt de țară. Corect. Ce se întâmplă? Ce putem să facem? Ne așezăm un pic. Respirăm. Un pic. Un pic, mai mult. Așa. Și vedem un pic cum putem să schimbăm traseul din punctul A în punctul B. Ce pot să fac? Că poate pot să fac ceva cu casa respectivă. Nu sunt acum contabil sau nu vreau să dau sfaturi de genul ăsta. Însă cred că e important să facem managementul crizei. Să ne punem la o masă și să zicem, bun, acum ce e de făcut? Chiar dacă e nasol și chiar dacă nu ne-am așteptat să avem un copil. Nasol nu e, totuși ai un copil și o bucurie, deci ar trebui cumva să-ți dea energie să pleci mai departe la drum. Și poate vorba ta de ce să nu faci ceva cu casa pe care o lași și să iei un alt, așa și să-ți... Și încă un lucru foarte important este că noi avem capacitatea asta de adaptabilitate. Am reușit. Da, corect. Dar asta e în noi și asta ne-a ajutat să supraviețuim de-a lungul timpului și din ce în ce mai mult ne ajută lucrul ăsta. Așa că să ne încredem un pic și în instinctul ăsta al nostru de o să pot să fac asta, pentru că ne-am născut cu lucrurile astea. Ai auzit, Ilona? Adaptabilitate, da? Adaptabilitate. Ce-ți spune ție cuvântul ăsta? Eu atât vezi că eu sunt aici și te aud, da? Doamna psiholog, nu există nicio adaptabilitate, că asta nu... Adaptabilitate? Nu există nicio adaptabilitate. Mă, de unde ești? Ce înseamnă adaptabilitate? Zi! Ia lasă-mă, domnule. Zi-mă definiția la adaptabilitate. Să nu mă pui să zic. Mă rog. Așa, bun. Bine. Deci nimic nu e atât de grav pe cât credeam și elefantul s-a micșorat destul de mult pentru că, într-adevăr, îmi dau seama că situațiile o să apară oricum, chiar dacă ne cumpărăm sau ne cumpărăm o casă, relația se va transforma oricum. Și se va schimba. Și se va schimba și pot apărea tensiuni chiar dacă nu avem responsabilități onorate, dar faptul că noi ne asumăm lucrul ăsta și reușim să ducem la capăt, asta întărește relația și ne face să mergem înainte și să căpătăm mai multe experiențe pe care nu le-am fi avut dacă n-am fi cumpărat casa asta. Și o să mai adaug la rezumatul tău, avem și noi capabilitatea de adaptabilitate. Perfect. Abia așteptam să dai click. Ai dat skip din greșeală, nu? Din greșeală ai dat, este? Nu din greșeală, scuze. Dacă ni se schimbă viața, frica asta e cea mai mare. Dacă ni se schimbă viața, ia de aici, Marius! Ia uite ce fac eu cu frica ta! Ia! Ia uite, Marius, ce fac eu cu fricile tale!